Nevestele vesele din Windsor, comedie de William Shakespeare. Traducere și adaptare radiofonică de Vlaicu Bârna. Orășelul Windsor pe Tamisa. În fața casei lui Page, burghez onorabil și om cu stare, trei bărbați s-au întâlnit și stau de vorbă. Cel mai bătrân e judecătorul Shallow, pe care îl vedem însoțit de tânărul său nepot pe nume Slender. Amândoi poartă îmbrăcăminte aleasă, cizme și sabii. Al treilea este pastorul Huck Evans din țara Galilor, om în puterea vârstei cu ceafa groasă și obrazul roșu. Dar să ne apropiem. Sir Huck, nu mai stărui degeaba. Pentru o ispravă ca asta ajung până la camera înstelată. Dar fi el de 20 de ori pe cât se ține Sir John Falstaff și tot nu o să-i meargă cu unul ca mine, Robert Shallow, nobil de viță. Da, din comitatul Gloucester, judecător de pace și coram. Da, așa e, că bine zici, nepoate Slender. Și pe deasupra cu stalorul. Tocmai, bancă siratolorum, boier născut, nu făcut, domnule părinte, care se iscălește cu armigero pe orice însemnare, citații, chitanță, zalbă sau obligațiune, armigero. Așa e cum zici, și treaba asta am făcut-o de 300 de ani bătuți pe muchi. Toți urmașii care și-au trăit trai înaintea lui făcură tocmai. Și toți strămoșii la care le vine rândul să vecuiască după el vor face la fel. Ei vor avea dreptul să poarte pe mantia lor de cavaleri 12 puișori de stucă. E un blazon vechi, taică părinte. 12 puișori albi, mă rog, se potrivesc de minune cu un blazon vechi. Da, se potrivesc grosav, trecând, mișunând, sunt niște făpturi apropiate omului și înseamnă dragoste. Știu că ai pește proaspăt. Pește sărat la butoi e blazon vechi și de soi. Unchiule, aș putea să iau și eu a patra parte din blazonul ăsta? Ai putea? Dacă te căsătorești. Să mă nenorotesc pentru atâta lucru? Ba deloc. Așa e, pe Maica lui Dumnezeu Sfântul. Dacă tânsul ia un sfert din blasonul ăsta, dumitale nu-ți mai rămân decât 3 sferturi după slapa mea socoteală. Dar n-ar a face. Și apoi mai există o considerațiune în mintea mea care ne poate aduce apa la moară. O cunoașteți rocufa pe Anne Page, fiica meșterului George Page, o fecioară tare drăgălașă. Domnișoara Anne Page? Aia cu părul castaniu închis și cu glas subțire ca de femeie? Da, e tocmai persoana pe care ți-ai dori-o dacă ar fi să umbli toată lumea după ea ca să o alegi. Mai pune pe deasupra cele 700 de lire, bani numărați și aur și argint pe care Dumnezeu să-l hodicnească bunicul său i-a lăsat pe patul de moarte. Socot că ar fi bine, mă rog, dacă noi am lăsat deoparte sfătitul și scocorâtul și am pune la cale căsătoria domnului Slender, aci de față cu domnișoara Anne Page. E adevărat că i-a lăsat bunicul 700 de lire? Așa-i, mă rog. Și taică său o să-i lase galben și mai mult. Să ne mai gândim. Deocamdată să dăm față cu cinstitul domn Page. Dar Falstaff o fi la el? Oare aș putea să vă mint, mă rog? Cavalerul Sir John se găsește la tânsul. Dar rog-vă, dați ascultare celor care fătoresc bine. Eu voi bate șaua pentru domnișoara Page. Hei, domnule Page! Cine e acolo? Dumnezeu să-ți binecuvinteze casa! Aici, mă rog, se află prietenul dumitale și judele Shallow. Iată-l și pe tânărul Slender, care s-ar putea să-ți vorbească de o altă istorie de ar fi pe placul dumitale. Să-mi bucurați că vă știu sănătoși, domnii miei. Domnul... Îți foarte mulțumesc pentru vânatul ce mi-ai trimis, domnule Shaw. Domnule Page, îmi pare bine că te văd.
Vânatul mănâncă sănătos. Păcat că nu e mai de Doamne ajută. L-am împușcat rău. Ce mai face buna domnișoară Pegi? Și să știți că vă iubesc din tot sufletul, zău, din tot sufletul. Îți mulțumesc, domnule judecător. Bucuros că te văd, dragă domnule Slender. Vorbiți de domnișoara Page. Dar spuneți-mi, Sir John Falstaff e pe aici? Da, e înăuntru, domnule. Și aș dori din toată inima să vă pot fi de folos la amândoi, împăciuindu-vă. A crăit, mă rog, tocmai cum se cuvine să crăiască un creștin. M-a insultat, domnule Page. Da, Sir Falstaff în parte o recunoaște. Mi-a mărturisit. Dacă a mărturisit, nu înseamnă că suntem chit. Nu-i așa, domnule Page? M-a insultat, așa cum vă spun. M-a făcut de ocare, pe onoarea mea că m-a făcut de ocare, crede-mă. Eu, Robert Shallow, nobil de viță, vă spun eu însumi că am fost făcut de ocare. Ah, iată că vine și Sir John Falstaff cu suită. Ah, ce mai suită? Pe pungazii aia 3 îi știu eu. Aha! Domnule Shallow, aud că vrei să mă părăși maestății sale. Cavalere, mi-ai ciumăgit oamenii, mi-ai omorât căprioarele și mi-ai spart coliba de vânătoare. Da, dar pe fata paznicului nu ți-am sărutat-o. Este ac pentru drac. Ai să răspunzi de isprăvile astea. Răspund pe loc. Da, le-am făcut pe toate câte le-ai spus. Poftim, a răspuns? Sfatul țării are să le afli și el. N-avea grijă. Sfatul pe care ți-l dau eu ar fi să te lași pe gubaș. Te faci de râsul lumii, nu de Pauca verba, Sir John, bună vorba, ca de la un om de farsă. Bună vorbă, n-am ce zice. Slender, ți-am spart capul. Ai ceva împotriva mea? Pe cinste, sir, am mâncat multe împotriva dumitale și împotriva secăturilor și pungaților ăstora. Bardolf, nim și pistol. Da, m-au dus la crâzmă, m-au îmbătat și mi-au golit buzunările. Mă, cași dulce. Lasă, nu-mi pasă mie. Ce vrei tu, Mefistofele? Lasă, nu-mi pasă mie. Ia ascultă, bă, felie ce... Unchiule. Face rocufa, să ne înțelegem ca niște oameni de omenie ce suntem. Suntem, mă rog, 3 arbitri în treaba asta, după cât mă ajută capul. Pistol. Te ascult cu toate urechile. Pistol, e adevărat că ai șterpelit punga domnului Slender? Așa-i cum zic, mi-a șterpelit-o, ce mai? Zur pe mânuțele astea, să nu mai ajung acasă dacă te mint. Mi-a furat 7 gros de argint bani vechi și 2 silinți cu capul lui Eduard pe care îi cumpărasem de la Id Moraru, dându-i pe fiecare de ei 2 silinți, de acum și 2 peni. Îți zur pe mânuțele astea. E adevărat ce spune Pistol? Nu, mă rog, nu poate fi atefăr. E ticăloșie dacă a fost cu umplare la punct. Sir John, tu mi-ești stăpânul. Da. Mă ascultă. În luptă, săr, cu tinicheaua asta să veștejesc murdarele palavre. Tu, drojdie și spumă acră, minți! Atunci pe mânuțele mele zur că ăsta-l-alt a fost. Bagă bine de seamă, domnișorule, și lasă de glume. Dacă ferească precista te-ai legat și de mine cu glumele dumitale sarvede și mai face cumva pungaș, să știi că te-ai agățat singur în cârlig. E tocmai ce-am vrut să știi. Atunci isprava a făcut-o ăla cu părul rosu. Văzur pe te port în cap. Că dacă nu mi-aduc aminte ce-am făcut după ce m-ați îmbătat, nu sunt toți un măgar ca toți măgarii. Ăla cu părul roșu? Da? Ce ai de spus, Roșcovan? Păi, sir, pe câte știu, domnul Aista, din pricina băuturii, și-a pierdut pe drum cele 5 simțăminte. Vrei a zice cele 5 simțuri, mă rog, rușine, câtă ignoranță. Da. Și tot trăgând la măsea, sir, a luat luleaua neamțului. Așa s-a făcut că a lăsat drumul cel bun și dând-o pe latinește a pus concluziile în șanță. Așa-i, iar dumneata tot pe latinește vorbeai ca și mine. Dar lasă, nu-mi pasă mie. Cât voi trăi nu mă mai încurc eu la băut decât cu oameni de omenie, oameni politicoși și cu obraz. De mă îmbăt, să mă îmbăt cu cei care au frică de Dumnezeu, nu cu niște alte tâlhari de bețivani. Face martor mi-e Dumnezeu frumoase intențiuni, mă rog. Vedeți, domnilor, cum să dezmin toate învinuirile, vedeți? Haide, lăsați cearta, domnilor. Casa mea vă spune bun venit. Poftiți, domnilor, poftiți, vă așteaptă pe masă fierbinte un pateu de vânat. Poftiți, domnilor, și sper că vom înneca în vin toate neînțelegerile. Poftiți, poftiți. Doamnă Fortele,
Legea mea îmi face mare plăcere să vă întâlnesc aici în casa doamnei Page. Îmi dați voie să vă sărut cinstită. Vrei, nepoate, să stăm nițel pe banca asta din fața casei? Da, unchiule. O vorbă vreau să-ți spun numai, nepoate. Știi, Sir Huck, aici de față a făcut, ca să zic așa, o propunere. O propunere pe ocolite. Mă înțelegi? Da, unchiule, vei afla în mine un om rațional. Și dacă treaba asta așa, voi face tot ce rațiunea va cere. Pleacă-ți urechea să înțelegi propunerea domnului tinere Slender. Îți voi descrie eu chestiunea dacă ești, mă rog, în stare să pricepi. Nu, taică, eu am să fac așa cum spune unchiul Salău, nu te supăra. El e judecător de pace în comitatul nostru, iar eu un biet muritor de rând. Nu te asta e forpa, mă rog. Forpa e din surătoarea tumitale cu ENP. Păi dacă e vorba pe astea, sunt gata să mă însor cu ea în condiții rezonabile. Dar spune, dacă poți, au bază nu treci simțământ de dragoste pentru femeie. Nepoate Slender, poți să o iubești? Ne dăzduiesc că voi face așa cum mi se potrivește unui om rațional. Păi nu, mă rog, jur pe toți îngerii și pe toamnele lor că trebuie să te exprimi pozitiv, că te legi să-i dai, mă rog, întreaga dragostea dumitale. Da, trebuie. Spune-mi, vrei să te însori cu ea și să pui mâna pe o zestre frumușică? Sunt gata să fac și mai mult decât îmi spui, unchiule, dacă mi-o cer tu. Și dacă dânsa e măcar pe jumătate o femeie rațională. Nu așa, înțelegi-mă cum trebuie, zău, înțelegi-mă cum trebuie, dulcele meu nepot. Dacă îmi dau vreo osteneală, este ca să-ți fac ție o plăcere, nepoate dragă. Ești în stare să iubești fata? Ei, ba nu, dacă nu o fi așa, îmi pun gâtul în streang, jur. Unchiule Salău, ia uite-te, aia care coboară scara noi, domnișoara N. Dânsa e. Frumoasă domnișoară Page, de dragul dumitale aș vrea să mai fiu tânăr, pe cinstea mea. Prânzul e pe masă. Tatăl meu așteaptă plăcuta dumneavoastră tăvărășie. Mă duc chiar acum la dânsul. Frumoasă domnișoară Page. Foia binecuvântată lui Dumnezeu Sfântul, nu vreau să lipsesc nici eu de la rugăciunea de dinaintea mesei să mergem. Haide, domnule. Salau? Acum. Haide. Nu doriți să poftiți și dumneavoastră, domnule Slender? Nu, vă mulțumesc rău din toată inima. Mă simt foarte bine. Vă așteaptă prânzul, sir. Nu mi-e foame, mulțumesc pe onoarea mea. Nu știu unde-i simplu servitorul meu. Știți, eu nu țin acum decât 3 sluși și un valet până ți o să moară mama. Da. Dar ce-ar face? Trăiesc ca un nobil sărac, dar de viță. Prea bine, domnule. Dar nu mă pot întoarce fără dumneavoastră. Nu se vor așeza la masă până ce nu veniți. Pe legea mea, nu mănânc nimic. Vă mulțumesc însă ca și cum ați fi mâncat. Vă rog să poftiți înăuntru. Vă mulțumesc. Aș fi mai bucuros să mă preumblu pe aici. Și mi-am rănit un turloi zilele trecute pe când mă hârzoneam în sabie și pumnal cu un mester de scrimă. Da? 3 lovituri pentru o farfurie de prune fierte. Și vă jur, de atunci nu mai pot suferi mirosul de mâncare fierbinte. Dar de ce nu poftiți la masă? Poftește, dragă domnule Slender, poftește, te așteptăm. Haide, vino, scumpa mea fică. Eu nu mănânc nimic, îți mulțumesc. Pe toți dracii și colacii și nu-i pe îmbiate? Te rog, sir, te rog. Domnișoară En, treceți dumneavoastră întâi. Nu, sir, nu se poate. În față e locul dumneavoastră. Ce pot face? Mai bine nepoliticos decât plicticos. Un ceas mai târziu, în același loc, în fața casei lui Page, părintele Sir Huck Evans, roșu la față, cu șervetul la gât, s-a oprit în capul scărilor. Hei, băiete! Da, sir. Băiete! Da.
Tu ești simplu servitorul domnului Slenter? Da, sir, eu sunt. Aha, atunci du-te și întreabă, mă rog, cum se poate ajunge la casa lui Dr. Caius. Acolo trăiește o anume doamnă Quickly, care e un fel de șupâneasă, ori de toică, ori bucătăreasă, ori, mă rog, una care îl spală și îl usucă pe doctorul francez. Bun, sir. Stai, că vine ceva și mai bun. Du-i astă scrisoare, pentru că dânsa e o bună cunoștință a domnișoarei N. Page, mă rog. Iar scrisoarea o roagă să-i ceară și să-i stăruie pe lângă domnișoara N. Page ca să asculte dorințele domnului Slenter, stăpânul tău. Pleacă-te îndată. Mă duc, sir. Eu mă duc să sfârșesc masa. Trebuie să fină merele și prânsele. Ne aflăm la hanul Jartierii, locul unde găzduiește Sir John Falstaff cu suita lui, Bardolph, Pistol, Nim, Robin. Iată-l pe cavalerul flamand stând la o masă sub grinzile afumate ale hanului și sorbind cu lăcomie cupele de vin. Dar ce gânduri frământă oare mintea aventurierului cavaler? Hei, harjiul meu cu jartiera. La ordine, stăpâne. Ce spune inima de reu? Hai, grăiește cu prea știință și înțelepciune. La drept vorbim, prietene, trebuie să le mai fac vânt câtorva din suitarii mei. Aha, scoate din pită puternice, Hercule. Arată-le ușa să tropăie pe uliți, trap. Nu mai merge, cheltuiesc cu ei 10 lire pe săptămână. Ești un împărat, Cezar și Fezar. Da, de îngădui pe Bardolph îl iau la mine să tragă din butoi și să toarne în leică. Așa e că am zis bine, puternice Hector. Buna mea gazdă, așa să faci. Atunci ne-am înțeles. Hei, Bardolph! Da, ia de la băiete. Ascultă, te iau pivnițel. Da, spirit să fii, cu un ochi la drojdea pe fund și cu altul la spuma de la vramă. Îmi place omul să fie om și cuvântul cuvânt. Hai la pivniță. Bardolph, urmează. Meseria de pivnicer e o meserie bună. Dintr-o țundră ponosită croiești un laibăr nou. Dintr-un valetofilit, un boboc de pivnicer. Hai, cară-te, mergi cu bine. E visul meu de o viață. Am să mă procopsesc. Hei, Pistol, Nim, mă las cu bine, m-am făcut pivnicer. Hai. Murdară spiță de om, ți-o spune Pistol? Vrei să mânuiești șeful cu orice ocazie, să-l ai în palmă? Ce zici de ăsta, Nim? La băutură fosta să mislit. Care-i cazul? N-are în el nimic de erou. Sunt tare bucuros că m-am descotorosit de hoțomanul ăsta. Tâlhăriile lui erau cu sute coață albă. Fura cum ar cânta un om bet, fără tact. Umorul cu adevărat de soi e să știi să furi că nu bagă nimeni de seamă. Să-ți însușești, spune înțeleptul. Să furi. Un colac și un băbârnac pentru o vorbă ca asta. Toate bune și frumoase, domnilor, dar mi-au cam ieșit călcâile din cizme. Foarte bine, e rost de bătături. Nu mai am cum o întoarce, cum o sucit. Trebuie să născocesc ceva, să-mi aflu iar noroc. Pui de corb așteaptă să-și umfle gușulițele. Ia, veniți încoace. Da, stăpâne. Care din voi îl cunoaște în orașul ăsta pe un oarecare form? Îl cunosc pe individ ca pe un cal breaz. Are o sânză, nu glumă. Cinstiții mei flăcăi, iată despre ce este vorba. Iată vorbă și rotundă, dolofană ca și burta. Lasă gluma, Pistol. E drept că doi coți englezești nu ajung ca să-mi cuprins mijlocul, dar nici prin gând nu-mi trece să strâng cureaua. Dimpotrivă, caut un prilej să-i pot desface bine băierile. Pe scurt, am de gând să mă iubesc cu soția lui Ford. E plină de dragi și pare femeie de înțeles. La vorbă e mieroasă, la fire drăgăstoare. Dacă m-aș pune să vă spun tot ce-mi dă de înțeles, pe cele mai nevinovate vorbe ale ei nu s-ar putea traduce în englezește decât așa: sunt din tălpi și până în crește a lui Sir John Falstaff. E bine adâncită și bine tălmăcită dintr-o limbă neprihănită în englezească. Adânc înfipta ancora. Dar oare merge gluma asta? Lumea zice că are mână liberă în punga bărbatului și punga lui geme de aur.
numai gălbiori cu zinți, curați ca niște sfinți. Planul e bun, frumoasă-i gluma. Și ne-o face suma pe spinarea sfinților. Am și o scrisoare pentru ea și alta alături pentru nevasta lui Page, care mai adineori îmi făcea oi dulci, cercetând în făptura culoarea minte de sus până jos. Uneori privirile calde mângâiau coapsele, alteori forma impunătorului meu pânt. Precum un bălegar umflat de-al verisoare alintat. Îți mulțumesc, i-ai zis-o fin. Mă cântărea din ochi pe toate fețele cu atâta lăcomie că mă înfierbântasem ca sub dogoarea unui cuptor. Am și pentru ea o scrisoare și dânsa e stăpână la ea acasă, face ce vrea cu punga bărbatului. Când te gândești, parcă ar fi o regiune din Guiana, numai aur și belșug. Vreau să le am în mână pe amândouă și să le jumulesc după plac. Ele vor fi indiile mele de răsărit și de apus și voi face negoți cu amândouă. Haide, tu, Pistol, du această scrisoare doamnei Page. Cum? Iar tu, Nim, du pe aceasta doamnei Ford. Ce? Pe Lucifer! Mă crezi pantar din Troia? Cum? Atunci la sol, de ce mai port oțel? Ce? Nu pot suferi gluma prostească. Ia-ți înapoi acest răvaș poznaș. Vreau să-mi țin hangul și rangul. Stăpâne! Uite că a venit Robin. Scrisorile tu mi le du, băiete. Da, stăpâne. Te iau cârmași spre țărmuri aurite. Iar voi, tălhari, ca gringi la pține. În culmele să-mi iermuiți. Hai, drumul! Falstaff cu manierele franceze la modă să v-am prieteni cu încetul. Rămâne seniorul cu valetul. Uitari vulturi să te împartă în gheare, cu măsluieli fac vânt în orice pungă. Voi fi bogat, iar tu fără lețcaie, turc josnic, neam de frigian. Îmi trec prin cap niște idei care parcă ar coace ceva. Ce? Vrei să te răzbuni? Pe toate stelele din cer. Asta fac. Cu mintea sau cu oțelul? Cu amândouă aș vrea. Aha. Și ca să o iau din timp, o vorbă îi spun lui Page. Bună! Iar eu lui Ford mă duc să-i spun cum tâlhăroiul vrea să-l pască, să ia puicuța, banul bun, culcușul să-i pângărească. Răzbunarea nu poate potoli vorbele de duh. Voi pune mereu paie pe foc până l-o face pe Page să-i plămădească o travă. Ți-l-o juca să dea îngălbinare, să mă pomenească. Mânia mea ca trăznetul, năpraznic arde și ucide. Așa sunt eu de fel. Lume! Ești Marte al răzbunării său. Haide, întinde-o, te urmez și eu. Hai! Acasă la doctorul francez Caius. Doamna Quickly, menajera doctorului, a primit tocmai scrisoarea pe care i-a trimis-o Sir Hugh Evans prin Simple, servitorul lui Slender. Doamna Quickly stă de vorbă cu Rugby, valetul doctorului, și cu Simple. Ascultă-mă, John Rugby, te rog, du-te până la fereastră și vezi de nu se întoarce cumva stăpânul meu, doctor Caius. Da. Că de se întoarce și află pe cineva în casă, ți-o jur, va pune iar la grea încercare răbdarea celui de sus și engleza regelui. Da, mă duc să mă uit. Așa. Ei, așa. Zici că te cheamă Peter Simple? Da, ce să fac dacă nu am un nume mai pricopsit? Și ești servitorul domnului Slender? Precum spui. Vai, trebuie scăpați cum știți și cum puteți. Ce? Stăpânul se întoarce. Vai de mine, praf ne face pe toți. Repede vino aici, tinere. Tinere, Simple, ascunde-te în odaia asta. N-are să stea mult. Așa, haide. La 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 la. Quel cantic a schintat. Nu-mi place cet appel. Te rog să-mi aduci din mon cabinet un boîtier vert, un cutior, un cutior verde. Da. Ați intenționat ce spun? Un cutior verde. Dar cum de nu? Sigur că mă aduc îndată. Bine că nu s-a dus dânsul, că dacă dădea acolo peste tânăr l-ar fi apucat toți dracii. Quel caldur! Ma foi, il fait fort chaud. Je m'en vais à la cour.
La grande affaire. Asta e cutia. Oui, oui, oui. Mette-la dans mon buzunar. Da. Dépêchez, répétez. Da. Unde este acel ticalos de rugby? John Rugby, John. Aici sunt, sir. Ești oare John Rugby? Or Natarau de rugby? Ia sabia repede și însățește-mă la curte. Sabia e pregătită, sir. Păi legea mea, vejur, am întârziat cam mult. La dracu, que j'oublié, în cabinet am niște leacuri. Doamne! Pe care pentru nimic pe lume nu este permis să le las acasă. Dumnezeule mare, aș intra ca o furtună, are să-l afle acolo unde dai pe tânăr și parcă văd că l-a apucat alte alea. Dumnezeule! Cine este asta din cabinetul meu? Talha, Hina, Barro! Rugby, dați-mi sabia! Bunul meu stăpân, potoliți-vă! Pentru de ce se nepotolesc? Tânărul e un om cum se cade. Un om cum se cade? Ce căutați el în cabinetul meu? Asta nu e un om cum se cade care intra în cabinetul meu? Dar v-aș ruga să nu fiți atât de flegmatic și să dați ascultare adevărului. A fost trimis la mine de părintele Evans. Cum? Întocmai, ca să o rog pe această doamnă să... Taci, te rog. Tu se taci, spune. Ca să o rog pe această, cum să cade, doamnă, slujitoarea dumneavoastră, să pună un cuvânt bun pe lângă domnișoara Anne Page pentru stăpânul meu, care vrea să o ceară de nevastă. Da, asta e adevărul, dacă vrei să știi. Da. Anne Page? Da, dar nu-mi bag eu degetele în foc pentru nimic în lume. Nu să mă dec la cap dacă nu mă doare. Prin urmare, te trimis pe tine, Sir Hug. Rugby, baie mie niște harte de scris. Iar tu, Natarau, se duci să spui la popa că am să trimit lui un provocar la duel. Am să tai la el ghitul în gradina public. Am să-l înveți eu pe acest Natarau și calic de popa să nu-și mai bage nas unde nu-i fierbe oala. Tu poți merge. Nu mai ai pentru ce să stai aici. Jur. Bine, domnule, am plecat. Vai, bietul părinte Evans, dar el nu face decât să pună o vorbă bună pentru un prieten. Asta la mine este absolut indiferent. Nu mi-ai spus tu singur că domnișor Anne Page va fi al meu? Da. Jur că am să-l omor pe popa asta codoș, am să pun pe hangiul de la jartier să ne aleagă armele. Jur că Anne Page va fi al meu. Sir, fata vă iubește și toate vor ieși cum nu se poate mai bine, dar gura lumii trâncănește. Ei, și n-are decât. Rugby, vină cu mine la corte. Vei jur că dacă Anne Page nu va fi al meu, te dau afară din casa pe brunci. Ține-te pe urmele mele, Rugby. Bine că ai plecat. Au să-ți crească urechi de măgar așteptând să ți se izbândească gândul. Cu atât ai să te alegi. Ce mai încoace și încolo o cunosc eu prea bine pe domnișoara Anne. Nici o femeie din Windsor nu știe mai bine decât mine ce are ea în suflet. Și nimeni, mulțumesc lui Dumnezeu Sfântul, nu poate face din ea ceea ce pot face eu. Este cineva pe acasă? Oh, dar ce e acolo? Oh, intrați, domnule Fență. Ziua bună, cinstită cubană. Ce mai faci? Cât se poate de bine, cu atât mai mult cu cât domniile voastre mă întrebați. Ce mai noutate? Ce mai face drăgălașa domnișoara Anne? Aveți dreptate, domnule, e drăgălașă și bună și frumoasă. Și vă este prietenă, da, asta slavă Domnului, pot să o spun cu gura toată. Cu alte cuvinte, crezi că am să reușesc, așa-i? Nu-i fac curte degeaba. Vai, vă iubește, credeți-mă, domnule Fantan. Bine, astăzi am să o văd. Da? Ține banii ăștia și pune o vorbă bună pentru mine. O, sigur! Dacă o întâlnești cumva înaintea mea, ai grijă și mă laudă puțin. Sigur că vai, dar cum să nu vă laud, se poate? De bună seamă că vă laud. Și data viitoare când ne vom vedea, am să vă spun domniilor voastre și despre alții care umblă pe acolo la pețit. Bine, la revedere. Sunt foarte grăbit de data asta. Da. La revedere, domniile voastre. Oh, ce om cum se cade. Dar aia nu-l iubește. Nimeni nu-i cunoaște gândurile lui Aia cum mi le cunosc eu. Oh, Doamne, dar cum am uitat. A doua zi, acasă la Page, doamna Page a primit tocmai scrisoarea pe care i-a trimis-o Sir John Falstaff. Iată pe doamna Page singură cu scrisoarea în mână. Cum adică? Am scăpat de scrisorile de dragoste în zilele de sărbătoare ale frumuseții mele
Și să-mi dea de lucru tocmai acum? Ia să vedem ce scrie. Nu mă întreba de ce te iubesc, pentru că deși dragostea folosește rațiunea drept doctor, nu vrea să o primească sfătuitor. Nu mai ești tânără, nici eu nu mai sunt. Iată un început de apropiere. Dumneata ești veselă și eu de asemenea. Ha, ha, iată încă o apropiere. Îți place vinul, mie îmi place la fel. Vrei apropiere mai mare? Mulțumește-te, doamnă Page, cel puțin dacă dragostea unui soldat îți ajunge, mulțumește-te că te iubesc. N-am să zic, fie-ți milă de mine, asta n-ar fi vorbă de soldat. Dar ți-o spun, iubește-mă prin mine, al tău cavaler adevărat, ziua și noaptea sau pe orice fel de lumină, slujitor plecat, din toate puterile ție dat, gata pentru tine să mă bat. John Falstaff. Ah, păcătoasă, păcătoasă lume. Un om aproape rebegit de vârstă, să facă pe tinerelul galant. Dar ce gânduri ușurate ce-o fi răstălmăcit în vorbele mele bețivanul ăsta flamand, dracu să-l ia, ca să îndrăznească să mă asalteze în felul ăsta. Peste tot fi fost de 3 ori nu mai mult în societatea mea. Ce-am putut eu să-i spun? Veselia mea a fost destul de cumpătată, Dumnezeu să mă ierte. Cum să mă răzbun pe el? Pentru că am să mă răzbun. Și de asta sunt tot atât de sigură, cât de sigură sunt că mațele lui înnoată n-o sânză. Dar se aude venind cineva. Da? Ești acasă? Da, da. Cea mai scump, doamnă Page. Dă-mi un sfat. Despre ce e vorba, drăguțo? Ia citește, colea. Citește scrisoarea asta. Mă întreb ce furtună o fi aruncat pe coasta de la Windsor această balenă cu atâtea măști de ulei în burtă. Cum să mă răzbun pe el? Cred că lucrul cel mai bun ar fi să-l îmbrăbodim cu nădejdi, până ce flacăra scârbavnică a poftelor lui îl va face să se topească în propria lui grăsime. Ai mai pomenit așa ceva? Amândouă scrisorile sunt aidoma, afară doar de numele Page și Ford. Pentru a te liniști pe deplin asupra misterului cu părerile lui, iată sora geamăn a scrisorii tale primite de mine. Dar n-avea grijă, moștenirea să rămâne întreagă. Fac prin soare că dumnealui are cel puțin 1000 de asemenea răvașe scrise, gata, cu loc lăsat gol pentru a trece pe ele apoi diferite nume. De bună seamă că astea sunt din a doua ediție. Are să le mai tipărească, vezi bine, pentru că lui puțin îi pasă ce dă la tipar, de vreme ce ar vrea să ne bage sub presa lui pe amândouă. De mine. Ascultă-mă ce spun eu. Găsești mai ușor 20 de porumbițe de ochiate decât a găsi un bărbat fără pat. Dar scrisorile astea sunt unul și același lucru, același scris, același vorbe. Oare ce-o fi gândind el despre noi? Nu știu, habar n-am. Asta mai că îmi dă pofta să mă răfuiesc cu propria-mi virtute. Aș fi ispitită să mă iau la rost pe mine însămi, ca pe cineva pe care nu l-aș cunoaște. Că vezi bine, dacă nu mi-ar ști el vreo slăbiciune pe care însă mă ignorez, nu m-ar fi luat el atât de repede. Să ne răzbunăm pe el. Da. Să-i dăm o întâlnire. Să întâmpinăm stăruințele lui cu așa zise nădejdi și să-l ducem cu vorba până își va pune caia manet la hangiul de la jartiera. Aș fi gata să-i joc festele cele mai răutăcioase, dar cu condiția ca neprihănirea cinstii noastre să nu fie pătat. Dacă soțul meu ar vedea scrisoarea asta, iar ajunge să-i hrănească gelozia pe vecii vecilor. Tocmai. Uite-i pe amândoi în fața casei. Nu mă plâng. Soțul meu e tot atât de departe de a fi gelos, pe cât sunt eu de departe de a-i da prilej să fie. În privința asta ești mai fericită decât mine, draga mea. Să ne sfătuim ce trebuie să facem împotriva acestui cavaler gras. Da. Haide-mă în grădină. Haide. Alungați de Falstaff, Pistol și Nim au hotărât să se răzbune. I-au căutat pe domnii Ford și Page și le-au denunțat planul lui Falstaff de a le cuceri nevestele. Nebănuind nimic din toate acestea, cavalerul Falstaff primește în odaia lui de la hanul jartierii vizita doamnei Quickly. Vă urez bună ziua, înălțimea voastră. Bună ziua, cinstită nevastă. Ei, nu tocmai așa, să nu vă fie cu supărare, înălțimea voastră. Fată mare atunci. Sunt, o jur. Așa cum era și maică mea la un ceas după ce m-a născut. Te cred pe cuvânt, nu-i nevoie să te juri. Ce dorești de la mine? Aș putea încredința oare un cuvânt două, înălțimii voastre? 2000 și mai multe, frumoasa mea. Iar eu am să-ți acord audiență. Poftim. Sir,
Este în orașul ăsta o doamnă Ford. Rog-vă, dați-vă mai în partea asta să nu ne audă cineva. Știți, eu locuiesc la domnul doctor Caius. E bine, spune mai departe, doamna Ford, ai zis? Înălțimea voastră spune tocmai cum este. O rog pe înălțimea voastră, dați-vă rog-vă mai în partea asta. Să-ți garantez că nu ne aude nimeni. Aia de acolo sunt oamenii mei, te asigur. Dumnezeu să-i binecuvânteze și să facă din ei slujitorii lui. Va să zic că doamna Ford. Ce ai dispus despre ea? Domnul e o ființă atât de cum se cade. Iar înălțimea voastră, cât de seducător sunteți. Doamna Ford, spune odată despre doamna Ford. Ei bine, iată care-i povestea. Ați pus-o într-o fierbere atât de mare că nu o mai recunoști. Cel mai de frunte dintre curteni, pe vremea când curtea era la Windsor, e bine, n-ar fi putut să o aducă în halul ăsta. Și erau acolo cavaleri, gentilom cu echipaje. Ei bine, vă asigur că n-au dobândit de la dânsa nici măcar o privire. Niciunul n-a izbutit să o facă să ducă buzele la cupa celui mai mândru dintre dânsi. Bine, dar ce vorbă mi-aduci de la dânsa? Spune-o scurt, dragul meu Mercur în haine de femeie. Ei bine, dânsa a primit scrisoarea dumneavoastră. Da, vă mulțumește de 1000 de ori. Și vă dă de știre că soțul ei va lipsi de acasă între 10 și 11. Între 10 și 11? Da. Și atunci, spune dânsa, veți putea veni să vedeți pictura aia pe care o știți dumneavoastră. Domnul Ford, bărbatul ei n-are să fie acasă. Vai, draga de ea, duce cu el o viață tare tristă. Da, e un bărbat gelos până în măduva oaselor. Amară viață trage cu dânsul, draga de ea. Între 10 și 11. Femeie, spune-i respectele mele, am să viu negreșit. Iată o vorbă fericit spusă. Dar mai am și o altă veste pentru înălțimea voastră. Doamna Page. Și ea vă trimite simțiminte pornite din inimă. Și lăsați-mă să vă șoptesc la urechi. Și dânsa este o femeie tot atât de cinstită, tot atât de politicoasă și tot atât de modestă. Și vedeți, tot atât de puțin în stare să-și uite rugăciunea de dimineață și cea de seară, ca oricare femeie din Windsor. Și dânsa m-a însărcinat să-i comunic înălțimii voastre că bărbatul ei lipsește rare ori de acasă, dar că nădăjduiește că într-o bună zi tot va lipsi. N-am văzut niciodată o femeie atât de nebunită după un bărbat. Fără dor și poate sunt încredințată că umblați cu farmece. Nici de cum, de asta te asigur. Afară de atracția farmecilor mele personale, nu umblu cu niciun fel de farmec. Dar spune-mi, te rog, nevasta lui Ford și nevasta lui Page și-au făcut cumva mărturisiri despre dragostea pe care mă poartă? Ar fi fost de tot cazul pe cinstea mea. Nu atât de puțină minte, dar zău că ar fi fost de tot cazul. Doamna Page, vă roagă din toată inima să-i trimiți pe micul dumneavoastră paj. Soțul ei are pentru micul paj o nețărmurită infecție. Și său, jupânul Page, e un om tare de treabă. Nu este femeie în Windsor, femeie măritată care să ducă o viață mai fericită decât însa. Face ce vrea, spune ce vrea, le primește pe toate, le plătește pe toate. Se culcă când îi place, se scoală când îi place. Totul merge cum vrea dânsa. Și zău merită. Că dacă se află o femeie plăcută în Windsor, apoi dânsa este. Trebuie să-i trimiteți neapărat pe micul dumneavoastră paj. Bine, o voi face. Da, să o faceți, așa. Și vedeți, să potriviți astfel lucrurile ca el să fie mijlocitorul între dumneavoastră doi. Da, du-te cu bine, spune-le salutări din partea mea la amândouă. Ține și punga asta. Nu-ți mai rămân dator. Pajule Robin, du-te cu femeia asta. Da. Ce mai veste asta m-a dat gata. Ai mai văzut o asemenea isprăvi bătrâne, Sir John, dă-i înainte. Am să scot din bătrânul tău trup ce n-ai scos niciodată. Adică te le-a tot mai sucești capul femeilor, după ce ai cheltuit cu ele atât amar de bani. A venit toare vremea să-ți întorci paguma. Dragul meu, îți mulțumesc să mai spună cineva că ești gros și bordoconos. De vreme ce placi, nu-mi pasă. Aflând intențiile lui Sir John Falstaff și vrând să pună la încercare virtutea nevestii sale, gelosul Ford se deghizează și, dându-se drept un anume Brooke,
se duce la hanul jartierii. Ce este, Bardolf, pivnicerule? Cum te simți în tovărășia butoailor? Bine. Mi-ai adus o garafă plină? Sir John, a venit un oarecare domn Brook, care ar dori să vă vorbească și să vă facă cunoștință. A trimis clondirul ăsta cu vin bătrân din Spania pentru dejunul înălțimii voastre. Brook îl cheamă? Da, sir. Să poftească. Sunt bineveniți oamenii care fac să izvorască asemenea licori. Oh, doamnă Ford și doamnă Page, am pus mâna pe voi. Haide înainte! Dumnezeu să vă binecuvinteze, domnule. Și pe dumneata, domnule. Doriți să stați de vorbă cu mine? Mă iertați că vin așa pe nepusă masă. Sunteți binevenit. Cu ce vă pot fi de folos? Domnule, sunt un om care a cheltuit ceva la viața lui. Mă numesc Brook. Dragă domnule Brook, doresc să te cunosc cât mai de aproape. Dragă Sir John, eu pe dumneata de asemenea. Și nu ca să vă fiu vreo povară, nu. Pentru că, drept să vă spun, dacă unul din noi ar fi să împrumute bani, acela aș fi eu. Tocmai asta mi-a dat curajul să viu la dumneata fără nicio ceremonie. Știți cum e vorba? Când banul merge în frunte, toate drumurile ți se deschid. Banul, domnule, e un soldat bun care merge totdeauna în frunte. Da, pe cinstea mea că așa-i. Eu am aici un sac cu bani care mă cam încurcă. Dacă vreți să mă ajutați, Sir John, luați-l tot sau numai pe jumătate pentru a-mi ușura povara. Domnule, dar nu știu în ce fel m-aș putea învrednici să fiu hamalul dumitare. Am să vă spun, sir, dacă aveți bunătatea să mă ascultați. Vorbește, dragă domnule Brook. Voi fi încântat să te poți sluji. Domnule, știu că ești un om învățat. Îmi place să vorbesc pe șleau. Și vă cunosc de mult, deși n-am avut niciodată prilejul atât de mult dorit de mine de a intra în legătură cu dumneavoastră. Este în acest oraș o doamnă. Soțul ei e un anume Ford. Așa. O iubesc de multă vreme și vă spun drept că am făcut multe pentru dânsa. Am urmărit-o cu o întărâtare de nebun. Am prins toate momentele prielnice pentru a o întâlni. Am plătit cu bani grei cel mai neînsetat prilej de a o vedea măcar o clipă. Nu numai că i-am cumpărat numeroase daruri, dar am mai cheltuit în dreapta și în stânga pentru a ști care din daruri i-ar putea fi pe plac. Într-un cuvânt, am urmărit-o așa cum dragostea m-a urmărit pe mine, adică zburând mereu pe urmele ei. Și dânsa nu ți-a dat nicio nădejde? Niciuna. N-ai stăruit totuși să dobândești vreuna? Niciodată. Și cum era dragostea dumitale? Cum să vă spun, cum ar fi o casă frumoasă, clădită pe pământul altuia. Astfel am pierdut clădirea pentru că greșisem locul. Dar în ce scop mi-ați făcut această mărturisire? Când am să-ți spun, înseamnă că ți-am spus totul. Sunt oameni care pretind că oricât ar trece ea în fața ochilor mei drept o femeie cinstită, când e cu alții se întrece cu gluma în așa fel că au ieșit vorbe pe socoteala ei. Acum, Sir John, ai pătruns în inima intențiilor mele. Mă încred în gentilomul de aleasă condiție, de o educație desăvârșită, venit din cea mai bună societate și care se bucură de o mare trecere prin rangul și persoana dumitale, lăudată de toată lumea pentru faima de oștean, de curtean și de om învățat. Domnule! Dar crede-mă, sir, știi bine și dumneata că așa este. Iată, v-am adus niște bani. Cheltuiește-i. Cheltuiește-i sănătos. Cheltuiește tot ce am. Dar în schimb, dăm ceva din timpul dumitale. Dăm timpul care trebuiește pentru a lua cu asalt virtutea doamnei Ford. Folosește toată știința dumitale de curtezan și cucerește-o. Dacă se află pe lume un om să o poată face, apoi numai dumneata o poți face. Dar cum ți-ar putea fi oare împăcată ardoarea pătimașă a dragostei când altul s-ar bucura de aceea pe care o râvnește? Mi se pare că leacul mai mult strică decât ajută. Aș vrea să înțelegi bine ce urmăresc. Dânsa pare atât de încredințată că poartă podoaba virtuții, că nebunia sufletului meu nu cutează să dea asaltul. E de o orbitoare strălucire ca să o poți înfrunta cu privirile. Altfel ar
sta lucrurile, dacă aș avea o dovadă, ceva la mână, atunci dorințele mele și-ar găsi precedente și argumente în favoarea lor. Aș putea o scoate din această citadelă a purității, a bunei reputații, a fidelității conjugale și după aceste mii de întărituri care îmi stau în cale și mi se împotrivesc cu atâta putere. Ce spuneți de asta, Sir John? Domnule, întâi de toate, fără niciun fel de fasoane, îți primesc banii. Apoi dă mâna să ți-o strâng. Și în cele din urmă îți dau cuvântul meu de gentilom că dacă o vrei, o vei avea pe nevasta lui Ford. Vai, bunul meu, domnule. Da, spun că o vei avea. Înfruptă-te cât poftești din banii mei, Sir John. Am destui și n-ai să le duci lipsa. Înfruptă-te cât vrei din doamna Ford, domnule Brooke. N-ai să-i duci lipsa. Dumitale pot să spun. Mă duc azi la o întâlnire pe care chiar dânsa mi-a dat-o. Tocmai când soseai, dumneata pleca de la mine femeia care știe gândurile și îi potrivește ploile. Îți spun că trebuie să o văd între ceasurile 10 și 11. E vremea când scârba aia geloasă, pungașul ăla de soț al ei, lipsește de acasă. Treci de seară pe la mine să spun ce am făcut. Sunt fericit că am de-a face cu dumneata. Dar spuneți-mi, pe Ford îl cunoașteți? Să le ia dracu, biet de fericit, de încornorat. Nu-l cunosc și totuși n-am de ce să-i spun biet. Aud că acest tâlhar de încornorat care își mai și teme nevasta are grămezi de aur. E tocmai ceea ce mă face să găsesc atâta farmec nevestici. Vreau să o am drept cheie la casa de bani a ticălosului de încornorat. Și atunci să mă vezi ce recoltă frumoasă, știu eu, satul. Aș fi dorit, domnule, să-l fi cunoscut pe Ford. În cazul ăsta vă puteți feri din calea. Dracu să le ia pe nenorocitul ăla de negustor de unt în saramură. Odată de mă uit la el și îl lemnește. Am să-i arăt bastonul și când îl voi învârti pe deasupra coarnelor, are să creadă că e un meteor, nu alta. Domnule Brooke, să știi că am să ți-l joc eu pe mocofanul ăla, iar dumneata ai să te culci cu nevastă sa. Vino de seară la mine. La ora 11 voi lua toate măsurile. Voi prinde pe nevastă mea. Mă voi răzbuna pe Falstaff și îmi voi bate joc de Page. Vreau să o din pripă. Mai bine cu 3 ceasuri mai devreme decât 1 minut prea târziu. Încornorat! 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 La Windsor, în aceeași dimineață, părintele Sir Hugh Evans și doctorul Caius urmau să se bată în duel, dar hangiul de la Jartiera și judecătorul Shallow i-au împăcat. În drum spre casă, Ford îi întâlnește și îi roagă, cu intenția de a avea martori, să poftească la dânsul, unde este încredințat că va surprinde trădarea soției sale. În acest timp, cele două prietene, doamna Ford și doamna Page, pregătesc primirea lui Sir John Falstaff. În marele hol al casei Ford, împodobit cu tapiserii de preț și draperii bogate, se fac pregătirile într-o întâmpinare a cavalerului. Să ne apropiem acum de doamna Ford, care coboară grăbită scara interioară ce dă spre odăile de la întâiul cat. Dragă doamnă Page, da? Încă n-au adus coșul? Încă nu. Ei, John, Robert, unde sunteți? Repede, repede, băieți! Coșul cu rufele murdare! Hai, Dixon, da! Hai! Așa, așezați-l aici, bine! Așa, poruncește-le ce să facă, trebuie să ne zorim! V-am mai spus ce aveți de făcut! M-auzi, John? Da. Robert, m-auzi? Stați colea în dosul ușii de la sufragerie și cum vă strig, veniți ca din pușcă. Și cât ai clipi, luați coșul pe umeri și porniți cu el spre marginea tamisei, la vadul spălătoriselor. Când ați ajuns acolo, îl deșertați, unde e mocirla mai mare. Să faceți întocmai. Așa, acum treceți dincolo și veniți îndată ce vă chem. Așa. Cine e? E pajul, pornașule, ce veste? Stăpânul meu, Sir John, e la ușa din dos și dorește să vă vadă. Tăiață, mică, nu ne-ai trădat cumva, a? Vă jur, n-am suflat un cuvânt. Ești un băiat de treabă. Și discreția ta face cât un croitor bun, care te va înzestra curând de haine nou-nouțe. Așa, acum du-te și spune-i stăpânului tău că sunt singură. Doamnă Page, treci dincolo și țineți minte rolul. Da, răspund cu capul. Dacă noi juca bine, să mă fluier. Și acum mă duc. Să-i dăm drumul, să băgăm la murătoare acest pepene umflat.
Să-l învățăm noi să deosebească porumbițele de gaițe. Iată-l pe cavalerul meu. Te-am ajuns, oare cereasca mea podobă. De-aș putea să mor în clipa asta. Destul am trăit. Sunt în culmea gloriei. Binecuvântată clipă. Dulcele meu, Sir John. Doamnă Ford, nu mă pricep la șoșele și momele, dar îți mărturisesc o dorință vinovată. Dacă soțul dumitale ar fi mort, sunt gata să o declar în fața Lordului Suprem. Te-aș face doamna mea. Adevărat, Sir John. Nu știu dacă aș face față. Nici curtea Franței n-are o asemenea frumusețe. Diamantul ar păli în fața ochilor tăi. Sprâncenele arcuite s-ar potrivi cu o pieptănătură în chip de corabie cu pânză, ca cea mai aleasă coafiură din Veneția. Vai, sir, o basma și încă e destul pentru o ființă ca mine. Ești nedreaptă cu tine însăți dacă vorbești așa. Ai fi o desăvârșită femeie de curte dacă norocul nu ți-ar fi fost pe atât de dușman pe cât îți este natura de prietenă. Nu mă pricep să mă gulesc cum o fac tinerii ăia poleiți, înmuiați în parfumuri, dar îți spun că ești o ființă deosebită dacă m-ai putut face pe mine să te iubesc. Și te iubesc ca un nebun, crede-mă, te iubesc. Numai pe tine, dar o și meriți. Să nu mă păcăliți, sir. Mi se pare mie că o iubiți și pe doamna Page. Așa ar fi ca și cum mai spune că îmi place să mă preumblă prin fața pușcăriei care mi-e tot atât de nesuferită ca și gura unui cuptor de var. Ce bine îmi pare. Cât vă iubesc și eu. Într-o zi aveți să vedeți. Voi fi demn de iubirea dumitale. O merit, ți-o jur. Hai, care? Doamnă Ford, doamna Page se află la poartă. A venit într-un suflet speriată, cu fața îmbrobonată de sudoare și ține cu tot din adinsul să vă vorbească chiar acum. Nu trebuie să mă vadă. Am să mă ascund în dosul draperii. Da, ascunde-te, da. Așa, e o gură spartă femeia asta. E bine, ce s-a întâmplat? Doamne Ford, ce-ați făcut? Sunteți dezonorată, ruinată, pierdută pe veci. Ce s-a întâmplat, buna mea, doamnă Page? Dumnezeule! Vorbește mai tare. Când ai un soț atât de cum se cade, de ce să-i dai prilej de bănuială? Ce prilej de bănuială? Ce prilej de bănuială? Să-ți fie rușine dacă te faci că nu înțelegi. Doamne Dumnezeule, despre ce e vorba? Dar nu pricep, femeie, că soțul dumitale se întoarce acasă cu toți magistrații din Windsor după el, ca să-l caute pe unul care s-ar afla aici, cu voia dumitale, pentru a trage foloase în lipsa lui. Ești pierdută. Nu cred să fie adevărat. Să dea Dumnezeu să nu fie și să n-ai dumneata vreun bărbat ascuns în casă. Vorbești mai tare. Dar ceea ce este sigur e că soțul dumitale vine aici să-l caute cu tot Windsorul după el. M-am repezit înainte să ți-o spun. Dacă te știi nevinovată, îmi pare bine. Dacă ai vreun prieten aici, fă-l să scape. Nu te pierde cu firea, apără-ți reputația. Iar de nu, ia-ți rămas bun de la viață. Ce să mă fac, dragă mea? Se află aici într-adevăr un gentilom, un prieten scump. Și mă tem mai puțin de rușina ce mă paște pe mine decât de primejdia ce-l amenință pe el. Aș da 1000 de livre numai să-l știu afară de orice pericol. Rușine să-ți fie. N-auzi că soțul tău poate pica dintr-o clipă în alta? Cum îl scapi? Văd aici un coș mare de rufe. Dacă drăguțul dumitale mai subțirel, ar putea să încapă înăuntru. Arunci peste el niște rufe murdare pe care zici că le trebuie la spălat și gata. Pui 2 servitori să-l ducă pe malul Tamisei. E prea dolofan ca să încap în coș. Nu, ce să mă fac? Ia să vedem. Să vedem. Am să intru, fă cum te învață prietena dumitale. Am să intru. Dumneata e Sir John Falstaff. Uite cât valorează scrisorile dumitale cavalere. Doamne, te iubesc la nebunie, dar salvează-mă. Să intru. Hai să mergem. Așa. Uite că încap. Așa. Hai să-l acoperim cu rufele astea murdare. Așa, cavalere ipocrit.
Hei, cheamă servitorii, domnul Ford. John! Bravo, John! Porunciți, doamnă. Luați rufele astea, repede. E unde-i prăjina, dar ce umblați împiedecați? Duceți-l la vadul spărătoleselor, colo pe malul Tamisii. Hai, desmișcați-vă odată, hai! Uite că sosesc, draga mea. Da? Între ei se află și doctorul Caius și părintele Ivan și soțul meu. Poftiți, domnilor, poftiți! Cum v-am spus, dacă bănuiala mea se dovedește fără temei, bateți-vă joc de mine cât poftiți. Ei, la ce-i cu coșul ăsta? Unde-l duceți? Dar ce trebuie să știi tu unde duc ei coșul? Ce te amesteci acum și în spălatul rufelor? Frumos îți stă. Spălatul rufelor, da, spălatul rufelor. Aș avea și eu ceva de spălat. Onoarea. Hai, duceți-vă cu coșul vostru cu totul. Domnilor, am visat noaptea asta ceva. Am să vă arăt îndată ce am visat. Iată, astea sunt cheile casei mele. Urcați-vă în odăile de sus, scotociți, căutați, găsiți. Mă prind pe ce vreți, că vom scoate vulpe din vizuine. Dar lăsați-mă întâi să închide șirea. Și acum, scoateți-l din pârloc. Dragă domnule Ford, te rog să te potolești. Îți faci singur răul cel mai mare. Lasă, domnule Page, să urcăm, domnilor, să urcăm. Să vedeți și o să mai râdeți. Veniți după mine sus! Iată apucături și temeri cât nu se poate de ciudate, mă rog. Desigur, asta nu-i moda la francezi. La francezi oamenii nu știi ce este gelozie. Hai, urmați-l, domnilor, să vedem unde vreți să ajungă. Să mergem. Să vezi ce-or să mai caute acum. Dar în clipa asta cavalerul a și intrat la apă. Dar cu asta n-am terminat. Trebuie să mai jucăm și alte ringuri acestui domn Falstaff. Desfrăul lui nu poate fi lecuit cu un singur hap. Dacă i-am trimit-o iar pe fața china aia de Madame Quickly, să-l roage să ne scuze pentru scalda pe care am făcut-o azi și să-i dea nădejde noi, ca să mai coacem încă una. Da, se o trimite mâine dimineață. Uite că se întorc. Nu-i sputesc să dau de el. S-o fi lăudat fanfaronul. Frumos te mai porți cu mine, domnule Ford. Ce zice? Ai dreptate. Ai dreptate, am fost necugetat. Dumnezeu să-ți îndrepte cugetul, om fără minte. Îți faci singur rău, domnule Ford. Da, e drept. Trebuie să mă pocăiesc. Domnule Ford, ar trebui să-ți fie rușine. Ce drac în pielița ți-a băgat în cap asemenea gânduri? N-aș vrea pentru toate bogățiile castelului din Windsor să sufăr de o astfel de boală. Îți cer scuze, domnule Page. Iertați-mă, părinte și domnule doctor. Soție dragă, doamnă Page, vă rog iertați-mă. Vă rog din toată inima iertați-mă. Și ca să uităm această poveste, rog-vă să poftiți la masa mea. Scumpa mea nevastă, ia-ți locul de cinste în fruntea mesei. Ce face oare frumoasa domnișoară Anne Page, la care visează atât Slender și doctorul Caius, simpatizați de părinții fetei, cât și tânărul Fenton, întâmpinat de împotrivirea lor? Iată-o pe frumoasa Anne în casa părintească, în compania tânărului Fenton. E tocmai ora când trebuie să vină la vedere judecătorul Shallow și nepotul său Slender. Să ascultăm ce-i spune chipeșul Fenton frumoasei fete. Vezi bine, tatăl tău nu se învoiește. Să stărui, scumpa mea, ar fi zadarnic. Atunci... Să îndrăznești să fii tu însăți. Mă învinuiește că sunt om de rang, că am risipit averea părintească pe care aș vrea din zestrea ta să o întorc. Și din trecut mi-a mai găsit ponoase, petreceri tinerești, frivole glume. El jură că iubirea mea țintește nu chipul tău cel drag, ci moștenirea. Dar de-i așa? Să mă trăznească cerul. E drept că zestrea m-a atras spre tine la început. Dar, scumpa mea, mă crede, în tine aflai comori neasemuite. Tu mi ești acum al inimii tezaur și năzuința mea pe lume una-i, făptura ta,
Atunci, Fenton, dragă, încearcă totuși să-l câștigi pe tata cu stăruință. Iar de nu se poate cu niciun fel de rugămință, aș spune să... Dar uite-l pe judecătorul Sherlock cu nepotul său și pe doamna Quickly. Urcă scările. Lasă vorbim mai târziu. Ia uite cum stă de vorbă cu dânsa. Doamnă Quickly, aleargă, nu-i lăsa să mai vorbească. Oprește-i. Nepotul meu e singurul care are dreptul să-i vorbească. Să așteptăm aici, nepoate Slender. Am să tintesc eu cu vreo 2 sădeți tocmai unde trebuie, așa de încercare. Nu-ți fie teamă de ea, dragă nepoate. Nu, cum să-mi fie teamă, nici vorbă. Numai că spun drept, mi-e frică. Hai, du-te, doamnă Quickly, du-te. Ascultă, domnișoară. Da? Domnul Slender ar dori să-ți spun un cuvințel. Numai decât. E omul pe care l-a ales tata. Cum pot să schimbe în frumos urâtul venituri de 300 livre aur? Și ce mai face drăguțul domnul Fenton? Un cuvințel, vă rog, un cuvințel, domnule Fenton, tocmai un cuvințel. Uite că se apropie Anne. Ieși înaintea ei. Hai, flăcăule, nepoate, ai avut doar un tată. Am avut un tată. Da? Da, domnișoare, unchiul meu poate să vă povestească niște glume bune făcute de tata. Da? Unchiule, spune-i, domnișoare, în gluma cu alea 2 gâste pe care tata le furase într-o zi dintr-un cotet. Hai, spune-i. Domnișoară Anne, nepotul meu vă iubește. Da, e adevărat. Atâta cât poți iubi o femeie pe lume. Are să vă țină în casa lui ca pe o doamnă. Da. Dragă domnule Sherlock, lăsați-l pe el să-mi facă curte. Vă mulțumesc de încurajare. Domnișoara te ascultă, nepotule dragă. Vă las singuri. Vă las singuri. Ei, domnule Slender. Ei, domnișoare Anne, care vă sunt dorințele? Dorințele mele? Asta e o glumă bună, n-am înțeles. Și mă pricep la glume, slavă Domnului. Nu sunt chiar atât de bolnav, mulțumesc lui Dumnezeu. Am vrut să vă întreb, domnule Slender, ce doriți de la mine? Asta e că bine ziceți. Eu nu vreau nimic de la dumneata. Nu? Sau cam așa ceva. Unchiul meu și cu tatăl dumitale au zis că așa și pe dincolo. Da, dacă se poate bine, dacă nu, noroc și voie bună. Da, dânsii știu să spună mai bine decât mine cum stau lucrurile. Să mergem să-i căutăm. Haidem, e o glumă bună, așa e. Uite că domnișoara Anne nu mai e aici. Da, la drept vorbind, nici eu nu știu cum ar fi mai bine. Să o ia stăpânul meu sau domnul Slender sau poate domnișorul Fenton. Am să fac tot ce-mi stă în putiță pentru toți 3. Vorba-i vorbă, dar mai ales pentru domnișorul Fenton. Aoleu, drace, uitasem că bunele mele stăpâne m-au trimis să-i spun un cuvințel lui Sir John Falstaff. Vai, dar proastă mai sunt, uite cum am luat cu vorba și am uitat. Aici e halul la jartiera. Aici e domnul, poftiți, bună dimineața. Bardolf! Da. Bardolf, băiatule, scoate-mi o cană de vin spaniol. Da. Să mă încălzesc, că nu m-a lăsat frigul. Bine. Adă și o friptură. Da, îndată, sir. Nemernicii m-au aruncat în râu cu inima ușoară. Cum ai arunca niște căței care n-au făcut ochi. După cât sunt de trupeși, vă puteți da seama că m-am dus drept la fund. Dacă fundul ar fi fost tocmai în ea, de acolo ajungeam. Noroc că apa era scăzută, că altfel m-aș fi înnecat. Mi-e greață de asemenea moarte. Hoitul mi-ar fi fost umflat ca un munte. Iată vino, stăpâne. A sosit și doamna Quickly, care dorește să vă vorbească. Asta e, întâi să turnăm puțin vin peste apa ta, Miș.
A trecut o zi și o noapte, dar burta mea încă înghețată de parcă aș fi înghețit mingi de zăpadă în chip de pilule pentru răcorit măruntaile. Acum să poftească. Intră, femeie. Cu plecăciune, înălțimea voastră. Bardoc! Da, ia de aici cupele astea și dă fuga să faci o oală de vin fiert. Da. Brrr, a dracului răcoare. Ce veste poveste? Înălțimea voastră, vin din partea doamnei Ford. Doamna Ford? Să ia dracu pe doamna Ford. Mi-a murat burta. Mi-a murat burta mocila de lângă vadul spălătoreșilor. Vai, drăguța de ea, dar n-are nicio vină. Cum n-are? No, le-a tras servitorul lor o săpuneană. Ei au fost de vină, au luat-o razna. Ca și mine, că m-am încrezut în făgăduirile unei nebune. Oh, săr, e atât de nenorocită, că dacă ai vedea o sărăcuța, ți s-ar rupe inima. Soțul ei pleacă azi la vânătoare. Vă mai rog odată să veniți să vedeți între ceasurile 8 și 9. Da. Trebuie să-i duc răspunsul cât mai degrabă. Are să vă despăgubească de tot ce ați pătimit. Răspund eu, vai. Da. Bine, spune-i că vin, dar fă-o să înțeleagă ce este un bărbat. E lucru gingaș. Da, am să o spun, da. Între orele 8 și 9. Bine, du-te, că am să vin negreșit. Mă mir că nu-l văd pe domnul Bruc. Mi-a trimis vorba să stau aici. Banii lui îmi plac grozav. Da, iată-l că sosește. Cerul să vă aibă în pază, sir. Ei bine, domnule Bruc, vrei să afli ce s-a petrecut între mine și nevasta lui Ford? Da, într-adevăr, pentru asta am venit, Sir John. Domnule Bruc, nu pot să spun minciuni. Eram la dânsa acasă la ceasul pe care mi-l dăduse. Și ați izbutit ceva? Da, nici de cum, domnule Bruc. Cum așa, sir? S-o fi răzgândit? Nu s-a răzgândit deloc, dar nenorocitul ăla de încornorat, bărbatul ei, înnebunit de gelozie și gândindu-se numai la asta, vine acasă tocmai în clipa întâlnirii noastre. Și? După cele dintâi sărutări, îmbrățișeri și giugiuleni, când era să-i spravim prologul, ca să zic așa, mai aduse o ceată de trași împinși care, asmuțiți de furia lui, veneau să scotocească prin casă și să-l afli pe amantul nevestii. Și v-a căutat fără să vă găsească? Stai să vezi, să vezi. Noroc că a venit doamna Pet și ne-a dat de știre. Și pentru că nevasta lui Ford își pierduse capul, tot ea a fost cu ideea să mă bage într-un coș cu rufe. Într-un coș cu rufe? Da, într-un coș cu rufe murdare, între cămăși și fuste nespălate, între ciorap și ștergare jegoasă. Domnule Bruc, mi-am otrăvit răsuflarea cu cel mai puturos amestec de mirosuri care va fi ocărât vreodată în nările unui muritor. Și cât timp ați rămas în coșul acela? Aș spune acum. Să vezi, domnule Bruc, ce am suferit ca să împing pe această femeie la rău pentru binele dumitale. Abia mă vârâ să mă încoș când doi nemernici de slujitori m-au luat pe umeri cu coș cu tot, iar în ușă se întâlnesc nas în nas cu nepricopsitul ăla de soț gelos, stăpânul lor, care îi întreabă odată ori de două ori ce au în coș. Tremurăm de frică să nu-i dea în gând nebunului să caute înăuntru. Slavă Domnului că am scăpat. El s-a dus să scotocească prin casă, iar eu am plecat cu rufele murdare. Prin ce am trecut, domnule Bruc, din pricina acestui berbec gelos. După ce mă prăjisem în grăsime ca o mâncare olandeză, mă pomeni aruncat în Tamisa și, înfierbântat cum eram, am început să spârâi și să scot fum ca o potcoavă înroșită. Sir, îmi pare nespus de rău că ați îndurat atâtea din pricina mea. Și socot că nu ne mai rămâne nicio nădejde. Nu mă cunoști, domnule Bruc. M-aș lăsa mai degrabă cufundat într-un vulcan, cum am lăsat cufundat în Tamisa, decât să renunț la dânsa. Așa? În dimineața asta soțul ei e plecat la vânătoare. Și ea mi-a trimis vorbă că mă așteaptă între orele 8 și 9, domnule Bruc. Sunt ceasurile 8 trecute. Nu vorbi. Atunci mă pregătesc pentru întâlnire. Vino să mă vezi la orice oră vrei și vei afla despre izbânda mea. Iar concluziile dumneata ai să le pui. Adio. O vei avea, va fi a dumitale, domnule Bruc. Adio.
E oare o nălucire? Un vis? Domnule Ford, trezește-te, trezește-te, domnule Ford! Ai o spărtură în frumosul tău pieptar de zare, domnule Ford! Asta înseamnă să fii însurat. Asta înseamnă să ai rufe și cofuri de rufe. Fie, sunt ceea ce sunt, dar de data asta nu-mi scapă desfrânatul. Am să-l caut și în gaură de șarpe. Îi arăt eu lui să mă pomenească. Dacă nenorocul face să port coarne, atunci să-i dau dreptate proverbului. Să fiu furios ca o vită corută. În aceeași dimineață, în holul casei Ford, cavalerul Sir John Falstaff a venit la cea de-a doua întâlnire pe care i-a dat-o anfitrioana. Dragă doamnă Ford, părerile dumitale de rău au înghițit suferințele mele. Văd cât de adâncă ți-a fost dragostea și mă oblig să-ți plătesc cinstit cu aceeași monedă. Nu numai în materie de iubire, ci mai mult în toate marafeturile și ceremonialele ce întregesc și împodobesc această iubire. Da, spune-mi, de data asta ești sigură de soțul dumitale? Cât se poate de sigură. El vânează păsări la ceasul ăsta. Dulcele meu, Sir John. Vai de mine! Sir John, treceți în camera asta, repede! Repede! E bine, draga mea. Ai pe cineva la dumneata? Nu e nimeni, doar servitorii. Adevărat? Da, adevărat, draga mea. Vorbește mai tare. Atunci sunt foarte mulțumită dacă nu ai pe nimeni. Dar de ce? Ei bine, draga mea, pe bărbatul dumitale iar l-a apucat nebunia. Clevetește colo în drum cu al meu. E furios pe omenirea căsătorită și blesteamă pe toate fiicele Evei, de orice culoare ar fi ele. Se bate cu palma peste frunte și strigă: străpungeți, dar străpungeți odată. Vai, nebunii cei mai furioși pe care i-am văzut vreodată sunt mielușei blânzi pe lângă el. Îmi pare foarte bine că s-a întâmplat să nu fie aici cavalerul acela rotofei. Dar de ce? Nu cumva bărbatul meu a pomenit de dânsul? Vai, ba numai despre dânsul trâncănește. Și jură că atunci când a scotocit prin casă ultima oară, Sir John a scăpat ascunzându-se într-un coș cu rufe. Vai. Acum iar i s-a năzărit că s-ar afla aici. Și-a lăsat vânătoarea baltă, l-a luat și pe bărbatul meu cu el și pe toți câți erau acolo. Și vine să mai facă o încercare. Bine că Sir John nu e aici. Când o vedea că și de data asta s-a păcălit, poate că e zgârgăunii din cap. E departe de aici, doamnă Page. Hai, dar la 2 pași, la capătul străzii. Dintr-o clipă într-alta poate intra pe ușă. Sunt nenorocită. Cavalerul se află la mine. Dacă e așa, n-ai nicio scăpare. Ești pierdută, iar dânsul un om mort. Hai de mine, dar ce fel de inimă de femeie mai ai și dumneata? Ajută-l să iasă, dar scapă-l. Mai bine rușinea decât moartea. Dar pe unde să iasă? Cum să-l scap? Dacă l-aș băga iar în coșul cu rufe. Nu, în coș nu mai vreau. N-aș putea să o șterg înainte de a veni dânsul. Vai de mine, nici nu te gândi. 3 din frații lui Ford stau afară de pază cu pistoalele ca să nu iasă nimeni. Altfel ați mai fi avut vreme să fugiți. Dar ce vrei să faci, cavalere? Ce să fac? Să mă bag pe horn? Nici nu te gândi. Acolo obiceiul să-și descarce puștile când se întorc de la vânătoare. Mai bine în cuptor. Dar unde-i cuptor? Nu, nici așa nu-i bine. Nu, și acolo caută. N-a mai rămas în casa asta dulap, cufăr, ladă, puț, pivniță care să nu fie puricată. A făcut listă de toate și ne vizitează pe rând cu lista în mână. Nu-i chip să te ascunzi. Atunci am să ies. Dacă ești așa cu înfățișarea dumitale, te poți socoti un om răposat, Sir John. Doar dacă ai și deghizat. Dar cum să-l deghizăm? Vai de mine, nici eu nu știu. Nu e pe lume o roche de femeie atât de largă ca să-l încapă pe dânsul. Altfel ar fi pus o pălărie, o bazma, ceva și ar fi plecat. Da, dragile mele, găsiți ceva, orice, numai ce-o pot lua din lume. Am găsit. Bravo, da. Uite, mătușa servitoarei, grăsana lui Brentford, și-a lăsat sus în odaie o roche. Atunci e scăpat. Și dânsa la fel de grasă. Mare acolo pălăria și bazmaua aia cu care se leagă pe supărbie. Urcă repede, Sir John. Haide, dulcele meu, Sir John. Urcă-te în odaia de sus. Hai, repede. Îl îmbrăcăm noi numai decât. Urcă înainte și pune-ți rochea până vine o cavalere. Aș vrea să dea față cu bărbatul meu.
poate suferi pe bătrâna lui Brentford. Jură că e vrăjitoare. Și a mai spus că dacă ne mai calcă încă o dată pragul casii, o bate măr. Da, Doamne! Urcă dumneata. Eu mă duc să le spun servitorilor cum să iasă iar cu coșul cu rufe în clipa când o intra bărbatul meu. Naiba să-l ia pe ticălosul ăsta de cavaler flamand. Îl învățăm noi minte, să afle că nevestele pe lume cinstite sunt și când se țin de glume, și că zicala veche nu-i greșită, să te ferești de apa liniștită. Așa cum vă spun, dragii mei John și Robert. Așa, luați coșul încă o dată pe umeri, că stăpânul e în fața scărilor, în curte. Dacă îl întâlniți și vă spune să lăsați coșul jos, ascultați-l, haide, grăbiți-vă! Ridică? Poate azi avem norocul să nu mai fie de sac burte verde ăla de cavale. Să dea Sfântul, mai bine aș căra un butoi de pum decât așa arătare. Iată că am ajuns, domnilor. Acum veți vedea. Și dacă fapta va fi dovedită, domnule Page, ce despăgubire îmi dai pentru toate batjocurile și ocărurile pe care mi le-ai aruncat în obraz? Tâlharilor, iar v-ați găsit tocmai acum să scoateți coșul cu rufe? Lăsați coșul jos! Să vină nevastă mea! Ei, stai bine acolo, jupânule din coș. Tâlharilor, sunteți o șleachtă întreagă, o bandă, o mulțime de inși uniți împotriva mea, dar dracul va ieși la lumină. Hai, femeie, fii odată, să văd și eu ce fel de rufe sunt aici. De asta le întrece pe toate. Omul ăsta nu mai poate fi lăsat liber, trebuie legat. Ca un câine turpat, Maroc. Pe cinstea mea că așa e. Morbleu, asta e prea mult jalozii. Haide, apropie-te, doamnă Ford, femeie cinstită, soție castă, ființă virtuoasă, care ai de soț o secătură de gelos. Te bănuiesc fără temei, așa-i, doamnă? Cerul mi-e martor că sunt o femeie cinstită. Așa? Nerușinat-o! Te încăpățânezi. Vom vedea noi îndată. Să deschidem coșul. Ieși afară din coș, tâlharule. Vreau să văd și eu rufele astea în care se ascunde un pui de cur. Dar ce nu ți-e rușinea obrazului? Lasă rufele, ce le răscolești? Am să te prind. Dar nu-i rezonabil, Maroc, vrei să scoți la fetere rufăria soției tumitale? Poliți coșul, am zis. Haide, bărbate, e rușine, haide, stâmpără-te. Cineva, nu mai departe decât ieri, a fost scos din casa mea în acest coș. S-ar putea să fie iarăși aici. Sunt încredințat că se află în casa mea. Scoateți toate rufele. Dacă veți găsi aici un bărbat, să moară ca un purice. Nu e niciun bărbat. Nu? Văd că într-adevăr acela pe care îl caut nu e aici. Nu, nici aici, nici în altă parte. E numai în închipuirea dumitale. Mai ajutați-mă odată să caut prin casă. Dacă nu găsesc ce caut, să fiu pe veci de batjocura voastră. Să se spună despre mine, gelos ca Ford, care caută pe amantul nevestisii într-o găoace de nucă. Vă rog, faceți-mă această plăcere. Mai căutați odată împreună cu mine. Hei, doamnă Page! Da. Vino jos cu femeia aceea bătrână. Soțul meu are treabă în odăile de sus. Femeie bătrână? Ce femeie bătrână? Ei, bătrâna lui Brentford, mătușa slujnicei. Vrăjitoarea, destrăbălata aia. Nu i-am spus să nu mai calce în casa mea? Vine cu ștafete, așa-i? Știu eu ce se ascunde sub ghicitul ei în palmă, sub prevestirile viitorului. Haide, coboară, vrăjitoare! Talpa iadului, coboară că te aștept! Am eu acte cu jocul tău! Vai, bunul meu soț, iubitule, cinstiți domn, dar nu-l lăsați să dea într-o femeie bătrână! Uită-o pe afurisita! Stai încet, bătușe, brat, dă-mi brațul să te țin! Lasă că învăț eu minte, uite, afară din casa mea, vrăjitoare, arpie, tâlpă de creană, mortăciune, afară, zic, îți dau eu ție o farmece, îți arăt eu ție viitor. Nu ți-e rușine obrazul, ai omorât-o pe biată femeie. La spânzurătoare cu vrăjitoarea. Tare mă tem că femeie cu atefarat frașitoare
Am văzut că avea o parpalunca sub fălul care îi acoperea fața. Acum veniți cu mine, domnilor! Vă rog, urmați-mă! Hai să-i mai facem o dată pe plac. Veniți, domnilor! Dar să știți că noi să nu vrea, să nu dăm da? Dar știu că l-a bătut de la snopit. Fără milă. Duhul desfrâului a fost scos din el. Dacă nu i-o fi sufletul de tot vândut diavolului. Haide acum să le spunem bărbaților noștri. Totul e spravă. Mă iartă, draga mea, de aici înainte așa te poartă cum îți este voia. De soare aș spune mai curând că-i gheață, decât de ușurință să te învină. De azi, pentru un eretic pocăit, onoarea ta va fi în veci altarul. Ei, bine, bine, cât ai spus ajunge. Să nu întreci măsura în supunere, cum ai făcut-o ieri în bănuială. Eu zic să ducem mai departe gluma. Nevestele să-i dea întâlnire iară, acolo la servarea din pădure, precum spuneam. Și noi venim să-l prindem, întregii lumi să-l facem de ocară. E iscusit și bun îmi pare planul. Dacă ziceți că a fost deșertat în apă și apoi batut măr în straile acelei femei bătrâne, apoi mă rog, socot că e așa de pătruns de frică încât la a treia întâlnire n-are să mai fina. Carnea lui e destul de batucită ca să nu-i fi trecut toate poftele. Tot asta e și părerea mea, spun drept. Păi, pregătiți-i hapul cuvenit. Noi ne-am gândit cum se află momeara să-l tragem iar în cursă. Dragii mei, i-am copt ceva. Veți auzi acum. Povestea despre Herne pădurarul, o știți? Trăia cândva aici, la Windsor, și duhul lui se zice dă târcoalea deseori stejarului bătrân în ceas tăcutul miezului de noapte, purtând pe frunte coarne mari de cerb, trăgând pe jos un lanț cu zale grele, aruncă vrăși pe vite, pomi și ierburi, preface în sânge laptele din uger. Bătrânii ne-au lăsat legenda asta și a dăinuit din tată în fiu prin vreme. Da, sunt mulți acei ce ar pregeta să vină în toiul nopții aproape de stejar. Dar spune mai departe. Ne gândim să-i dăm lui Falstaff întâlnire acolo noaptea asta, chiar nu mai departe. Să vină deghizat un pădurar împodobit cu coarnele lui Herne. Să zicem că ar veni, trăznit cum este. Dar mai departe, ce-ar fi să urmeze? Să vezi ce-am pus la cale. Fata noastră și băiețelul, cu alți copii de-o seamă, să se îmbrace în spiriduși, în zâne, purtând cu nun de flori, făclii de ceară, având la dâns și clopoței și fluier, și să se ascundă în marginea pădurii. De îndată ce l-am întâlnit pe Falstaff, el lărmuind să ne țină calea. Înspăimântate, noi scăpăm cu fuga, iar dânsii fac deodată cerc în jurul și dănțuind pe rând îl tot ciupesc, mustrându-l pe grăsanul cavaler, deci cutează în puterea nopții să calce pe azânelor tărâm, cu pașii lui nedemn de murit. Și până ce nu spune adevărul, să mi-l ciupească zdravă în spiritușii, arzându-l cu făcliile. Apoi, după ce singur spus adevărul, venim și noi, îi smulgem cele coarne și îl ducem în ocar până la Windsor. Copiii trebuie să fi struniți să joace bine rolul. Da, grija mea, am să-i învăț și apoi în Macawai eu însumi techisat îl arc cu torță. Va fi grozav. Eu plec să cumpăr măști. Pe fiica mea, pe El, o facem zâna zânelor în rochea albă. Plec, mă duc să iau mătasea. Știu ce fac. Lui Slender am să-i spun pe N să o fure și apoi la Ethan îi căsătoresc.
Hai, trimiteți mai degrabă după Falstaff. Da. Voi merge eu, sub numele de Brook, să-l mai descos. La duc să n-aveți grijă. Acum plecăm. Ascultă, doamnă Ford, da? Trimite-o iar pe Quickly, la Sir John. Să știm curat ce gânduri poartă în gușe. Pe mine mă așteaptă doctor Caius. Țin mult la el și vreau să-mi fie ginere. Bărbatul meu l-ar prefera pe Slender, un dobitoc cu titlu și domenii. Dar doctorul și el e plin de bani. La curte e cunoscut. Doar lui aș vrea să o dau, ori nimănui, pe fata mea. Jupân, Hangiule! Ei, Hangiule, deschide! Eu sunt Fenton! Dar ce ești atât de posomorât, prietene? Domnule Fenton, am avut o pagubă mare. Îmi vine să le las toate dracului. Dar ce s-a întâmplat, jupâne? Niște ticăloși de tâlhari care se dădeau drept trimiși ai unui duce de Germania mi-a furat toți caii pe care îi aveam. Au prădat de-a rândul hanurile din Reading și Colbrook. Sunt topice mai, domnule Fenton. Totuși, ascultă-mă. Dacă îmi dai o mână de ajutor, ai cuvântul meu de gentilom că te voi răsplăti cu 100 de livre de aur, de 2 ori cât paguba. Vă ascult și vă mulțumesc din inimă, domnule Fenton. Ți-am vorbit de mai multe ori despre dragostea înflăcărată pe care o nutresc pentru frumoasa Anne Page. Da. Dânsa a răspuns simțămintelor mele atât cât este îngăduit să o facă și cât aș putea eu să-mi doresc. Acum, uite, am aici o scrisoare din partea ei în care îmi spune despre o glumă ce îi se pregătește lui Falstaff. Pe scurt, la un fel de serbare pusă la cale la miezul nopții în pădurea de lângă castel, Anne va fi îmbrăcată în zâna zânelor. Tatăl ei, care vrea să o mărite cu Slender, i-a spus neisprăvitului să ropească cu prilejul ăsta și să o ducă la Eton, să facă cununie acolo. Pe de altă parte, maică-sa, vrând să-l aibă de ginere pe doctor Caius, a pus la cale tot pentru la noapte plecarea fetei cu francezul. Anne vrea să le joace o festă. Fiecare din ei, înțelegi, are semn de recunoaștere culoarea rochii, pentru că toată lumea poartă mască. Dar te-ia mai bine scrisoarea asta și citește-o, ca să afli toate amănuntele. Să vezi ce păcăleală le pregătește. Da, pe cine vrea fata să păcălească, pe taisul sau pe maică sa? Pe amândoi, dragă Hangiule, ca să fugă cu mine, înțelegi? De un singur lucru mai e nevoie, ca dumneata să-l hotărăști pe vicar să ne aștepte la biserică între ceasurile 12 și 1 din noapte. Și acolo să ne unească inimile cu binecuvântarea legii. Las pe mine, domnule Fenton. Uite, acum mă repet la vicar. Dumneata ai grijă de fată. De popă mă îngrijesc eu, fii pe pace. Așa cum vă spuneam, domnule cavaler, acolo, lângă stejarul din parc, înălțimea voastră. Am înțeles, haide femeie, ajunge cu atâta flecăreală. Voi veni la ceasul hotărât. De 2 ori mi-a mers prost, a 3-a oară trebuie să o izvesc în plin. Sigur. Numerele fără sos poartă noroc, la naștere, la moarte și la alte învârtele. Hai, du-te sănătos. Da, dacă vă îmbrăcați așa cum vă spun eu, în chip de herne, pădurarul, nu vă mai cunoaște nimeni. Vă găsesc eu un lanț și fac pe dracu 7 să pun mâna pe pereche de coarne. Am eu grijă de toate, domnule cavaler. Bine, femeie, du-te, vremea tace și trece. Să trăiți înălțimea voastră. Iată că mă duc. Hai. E voie? Îndrăznește, domnule Brook. Haide, nu sta în prag. Tocmai mă gândeam la dumneata. Omul dumitare, sir. În noaptea asta sau niciodată ducem isprava noastră la capăt, domnule Brook. La miezul nopții să fii în parc la stejarul lui Herne. Doamna Ford ne așteaptă acolo. Da, ieri nu v-ați dus la dânsa cu veranțele. Ba bine că nu. Să vezi ce întâmplarea dracului, domnule Brook. Ia așa să te colea, să spun lucruri ciudate despre acest tâlhar de foc. La noaptea asta mă voi răzbuna dându-i brânci nevestisii în brațele dumitale. Așa, dragul meu. Să vezi cum a fost ieri. M-am dus. Și...
Toate pregătirile au fost făcute și la marginea pădurii apar pe rând actorii și figuranții farsei ce i s-a pregătit cavalerului flamand. E o feerică noapte în care zânele și spiridușii vor încinge hora în jurul stejarului lui Herne. Orologiul castelului din Windsor mai are de numărat numai o jumătate de ceas până la miezul nopții. Dar nerăbdarea crește cu fiecare secundă care trece. Este oare nerăbdarea de a-l vedea prins într-o nouă capcană pe pântecosul Sir John Falstaff? Sau nerăbdarea de a ști care din cei 3 pretendenți la mâna frumoasei Anne Page va izbândi? Dar acum tăcere. Se apropie domnul Page urmat de 2 umbre. Veniți după mine. Ne culcăm colo în șanțul castelului până se vor arăta zânele cu luminițele lor. Adu-ți bine aminte de fiica mea, fiule Slender. Păi sigur, m-am înțeles cu ea. Ți-am luat o parolă ca să ne recunoaștem unul pe altul. Am să mă duc la aia care e îmbrăcată în alb și strig: ia canaș! Ea îmi strigă: chiar așa! Și ne-am înțeles. Foarte bine. Dar ce aveți nevoie de ea canaș și chiar așa? E destul dacă știi că poartă rochie albă. Hai. Domnule doctor Caius. Oui, madame. Fata mea e în verde. Când vezi că e momentul, ia-o de mână, du-o la mănăstire și sprăvește de grabă. Oui, alors? Dumneata, adu-te înainte, în parc. Eu voi veni împreună cu doamna Ford. Oui, madame. Eu am să știi ce a rămas de făcut. Adieu. Adio, doctore dragă. Dragă doamnă Ford, da? Mă gândesc că bărbatul meu nu se va veseli atât de păcăleala trasă lui Falstaff, cât se va mânia văzându-și fata măritată cu doctorul. Dar lasă, mai bine un pui de ceartă acum decât o jale pe toată viața. Dar unde o fi Anne cu zânele ei? Stau ascunse în groapa din apropierea stejarului lui Herne. Oh, ceasul se apropie. Hai la stejar, draga mea, la stejar. Ușurel, ușurel, sânelor! Nu vă uitați rolurile, fiți întrasnețe. Stați aici în groapă și cum fătau de feste, faceți ce v-am spus. Ușurel, ușurel, sânelor! Aici e locul, sub ramurile stejarului lui Herne. Numai de nu mi s-ar încurca coarnele pe care mi le-am legat eu pe căpățân în ramurile stejarului. Clopotul din Windsor a bătut miezul nopții. Clipa s-a apropie. Oh, Jupiter, răcorește-mi sorocul împreunării, că de nu ud lumea toată cu slănina din mine. Ha? Cine se apropie? Eu. Căprioara mea? Sunt tu. Ești aici? Cerbul iubit. Manacul meu drag. Căprioara mea cu codiță neagră. De-a cerul să plouă cu cartofi, să tune cu cântece de ochiate, să cadă grindină și să ningă cu hapuri și prafuri de iureș, să vină o furtună de porniri pătimașe. Între astea toate mă simt eu bine. Doamna Page a venit și ea cu mine, iubitule. Sunt aici. Împărțiți-mă între voi ca pe un cerb ce mă aflu. Luați fiecare câte o coapsă. Păstrez pentru mine coastele. Umerii îi se cuvin paznicului pădurii, iar coarnele rămân moștenire bărbaților noștri.
Am împărțit bine? Ei, de data asta, Cupidone, băiat de treabă, mă despăgubește din plin. Pe cinstea mea, sunteți binevenite amândouă. Ha? Doamne, dar ce-i cu larma de acolo? Ce poate fi? Să fugim, să fugim. Se vede că dracul nu mă lasă de tot răului, de teamă ca seul care ar curge de pe mine să nu-i dea foc iadului, altfel nu mi-ar încurca atâta ițele. De ce-mi văd ochii? Zâne spiriduși cu lună de făclii sub bolta nopții. Voi, zâne negre, cenușii, verzui și albe, sub clar de lună puneți nopții salbe, orfani, ființe fără de noroc, aflați-vă în taina nopților. Tu, crainice, hobgobin le vorbește. Elfi, zine, glasul meu vă poruncește. Nu mi se pare, nu. Acum văd bine, ăsta e un mort cu un alai de zâne. Nu-i mai privesc în duhuri din mormânt. Am să mă așez cu fața la pământ. Vă duceți unde stă o fată mare, spunându-și rugăciunea la culcare, și fermecați-i fisul noaptea întreagă în tignitul somn al pruncului din leagăn. Pe păcătoșii care își uită de păcate, pișcați-i cât puteți de mâini, de spate. De spiridușul gal sfânt cer păzește, m-ar face brânză și apoi mă topești. Aha, reptilă veche, te-am umflat. Din naștere tu fostai de ochiar. Voi mâna să-i o treceți de încercare, prin astfel flăcărui de luminare. De-o fi curat la cuget, nu tresare, de-i păcătos, nu-mi va păsa că-l doare. La încercare, hai, plăcut îndemn. Lua-va oare foc astfel de lemn? Stricat, mânjit de poftele murdare, cântați-a disprețului cântare, șupiți-l cât puteți, fără încetare. Hâși de aici că ești pătat, hâși de aici că ești stricat, pofterele ți-au cuprins, focul sângelui aprins. Să se mișcă, să mișcă, la glisele cerbe. Păcătosul de mine! Ce luna va păli și lumina s-a sfârșit, împrejurul ne învârtim, să-l ciuplim și să-l ciuplim, să-l ciuplim și să-l ciuplim, să-l ciuplim și să-l ciuplim. În vreme ce zânele și spiridușii au tăbărât asupra lui Sir John Falstaff, doctorul Caius vine tip-til și răpește o zână îmbrăcată în verde. Venind dintr-o altă parte a pădurii, Slender ia de mână o zână în rochie albă. În urma lor vine Fenton, care o ia de braț pe Anne Page. Iată, în sunetul cornului, zânele s-au îndepărtat și lângă Sir John, care vrea să-și mulgă coarnele de cerb și să o ia la fugă, au apărut Page și Ford însoțiți de nevestele lor. Stai! Acum te avem în palmă, nu fugi! Zadarnic faci pe herne vânător! Lăsați-l! Să nu ducem prea departe această glumă. Bunul meu, Sir John, ce ziceți de nevestele din Windsor? Tu, soțul meu, privești aceste coarne. Așa e că în pădure stau mai bine decât ar sta în oraș la tine acasă? Spune-mi, cavalere, cine poartă coarnele? Sir John, n-am avut noroc să ne iubim. Nu vreau să mai vorbim de dragoste, dar doresc să rămâi pentru totdeauna cervul meu drăgălaș. Încep să mă adumiresc. Am fost un măgar. Și totodată un bou. E lucru dovedit. Deci nu erau zâne. Mi s-a răzărit mie de 3-4 ori că s-ar putea să nu fie. Și totuși conștiința mea, remușcările, m-au făcut să mă judec și să cred. Vedeți în ce hal te poate duce judecata rău folosită? Sir John, lecuiește-te de patimi, slujește-l pe Dumnezeu, mă rog, și zânele te vor lăsa în pace. Bine zici, spiritul,
dușule. Auzi, să mă las păcălit de berbecul ăsta din țara Galilor. Mi-a umplut gura cu o bucată de caș și mi-a luat piuit. Prânza nu face casa bună cu o sânza. Și dumneata ești numai o sânsă coală, Maroc. Da, Maroc, prânză cu o sânză. Bine am ajuns să fiu de bagiocura unuia care face din limba engleză carne tocată. Acum râdeți de mine cât vreți, sunt strivit. Nici nu vă mai răspund. Lasă, fii vesel, cavalere. Să rămâi de aici înainte prietenul nostru. Astă seară te aștept la masă. Te voi îndemna atunci să râzi de nevastă mea, așa cum râde ea acum de dumneata, și să-i spui că Slender s-a însurat cu fiica ei. La ceasul acela, Anne Page va fi nevasta doctorului Caius. Dar uite-l pe nenorocosul de Slender. Tătică Page! Dar ce? Tătică Page! Ei, fiule, s-a făcut isprava. Ce să se facă? Pune-mă seama cu cel mai smecher om din Gloucester, că nici el nu pricepe nimic din aiureala asta. Cum? Să mă spânzuri de pricepe. Ce s-a întâmplat, fiule? M-am dus la Eton ca să mă încunun, când colo în rochia domnisoarei, în cine crezi că era? Un băiatul mălai mare, fețiorul postasului. De n-am fi fost în fața altarului, este o păruială să zischie aia. Atunci se vede că te-ai înșelat. Ce mai? Parcă mă încălzea pe mine că era el îmbrăcat în fată. Când scotea rochia, la ce nu mai folosea? Dar, Romule, ți-am spus lămurit cum e îmbrăcată. Ce mai? M-am dus la aia înalt și am strigat. Ia ca na! Și dânsa de colo îmi strigă. Chiar așa! Bunul meu, George, nu te supăra. Trebuie să-ți fac o mărturisire. Am îmbrăcat-o pe Anne într-o roche verde. Dânsă acum la mănăstire. Se cunună cu doctor Caius. Să-l pe cine? Noble! Unde este de aflat, Madame Page? A făcut la mine una pacalitură! M-am insurat cu un boi! Cu băiatul de țaran! Doctore, n-ai luat-o pe aceea îmbrăcată în verde? Sigur! Din verde n-ai fost domnișoară în Page, ci un boi! Noble! Am să-i întorc pe dos tot Windsor! Quickly! Unde este asta, ticălos de Quickly? Noble! Ciudat lucru. La urma urmii, cine a luat-o pe domnișoara Anne? Mă tem că... tocmai vine domnul Fenton. Uite-și pe fiica mea. Ei, Fenton? Iertare, tată bun. Iertare, mamă. În fața voastră îngenunchez acum. Anne, fata mea, cum s-a întâmplat cu Slender? De ce n-ai mers cu doctorul? Răspunde! O speriați. În loc îi dau răspunsul. Ați vrut căsătorie rușinoasă din care focul dragostei lipsește. Dar noi de mult ne-am logodit în taină. Și nimeni în lume nu ne mai desparte. De-a greșit prin asta, sfântă îmi pare ei greșeală, care a fost să îndrepte o viață de blesteme și de chinuri. Ce-ți rămas așa ca vițelul la poarta cea nouă? În dragoste norocul e avuție. Cu bani pământuri cumperi, nu soție. Pentru asemenea bubă nu mai stelea. Nu mai pot de bucurie că, deși m-ați luat la țintă pe mine, săgeata s-a întors și a izbit în voi. Ce leac să mai fie. Dragă Fenton, în fericire să trăiți și în pace. Încuvințez ce nu mai poți desface. Desprinde câinele orice jivină, pentru neric nu-i mai bagi de vină. Primiți în parte în binecuvântarea. Să nu ne mai gândim la tot ce a fost. Iubite soț, să ne îndreptăm spre casă glumind, să povestim la gura focului cu cavalerul Falstaff și cu alții. Da, Sir John, te rog să vii cu noi. Ce mi-ai promis se întâmplă în noaptea asta. Pe for cu Bruc îl va înșela nevasta. Ați ascultat Nevestele vesele din Windsor de William Shakespeare, traducere și adaptare radiofonică de Vlaicu Bârna. Distribuția a fost următoarea: Sir John Falstaff, Alexandru Giugaru, Sir Hugh Gibbons, Marcel Angelescu, Hangiul, Ion Manu, Robert Shallow, Costache Antoniu, Slender, nepotul său, Nicolae Enache, domnul Ford, Nicolae Brancomir, domnul Page, Marcel Gingulescu, doctorul Caius, Mircea Balaban, Pistol, Dominic Stanca, Nim, Dem Savu, Bardolf,
Ion Horațiu. Fenton, Mihai Berechet. Rugby, slujitorul domnului Caius, Mircea Bloc. Rabin, pajul lui Falstaff, Luiza Derderian Marcoci. Simple, slujitorul lui Slender, Gheorghe Oprina. Quickly, Silvia Fulda. Doamna Ford, Tanți Cocea. Doamna Page, Elvira Godeanu. N. Page, Eva Pătrășcanu. Crainicul, Sorin Balaban. Regia de studio, Ion Vova. Regia muzicală, George Popescu. Regia tehnică, Ion Mihailescu. Regia artistică, Titi Ax.